Salutare tuturor! Sper că sunteți pregătiți pentru o poveste plină de culoare, veselie și tradiții minunate. Astăzi vreau să vă povestesc despre una dintre cele mai fericite și colorate sărbători, Paștele. Deci, ce înseamnă Paștele? De ce îl așteptăm cu atâta nerăbdare în fiecare an? Paștele este sărbătoarea învierii lui Iisus Hristos, un moment cu adevărat special pentru toți creștinii din lume. Este un moment foarte important pentru creștini, pentru că ne amintește că binele învinge întotdeauna răul și că viața este mai puternică decât orice, chiar și decât moartea. Este o sărbătoare a speranței, a luminii și a noilor începuturi. E destul de uimitor, nu-i așa? Gândiți-vă doar câtă bucurie aduce această sărbătoare în sufletele tuturor, de la cei mici la cei mari. Înainte de Paște, mulți oameni au o tradiție specială numită post. Aceasta este o perioadă de pregătire, în care ne gândim la lucrurile bune pe care le putem face pentru ceilalți. Asta înseamnă că mănâncă mâncăruri mai simple pentru o perioadă, ca să se concentreze pe bunătate și gânduri bune. Postul nu este doar despre mâncare, ci și despre a fi mai buni, mai răbdători și mai atenți la cei din jur. Apoi, familiile se adună să picteze ouă, mai ales ouă roșii aprinse. Este un moment creativ și distractiv, în care fiecare își pune amprenta pe ouăle de Paște. Aceste ouă sunt un simbol al vieții și al bucuriei. Fiecare culoare are o semnificație, dar roșul este cel mai important, pentru că simbolizează dragostea și sacrificiul. Și să nu uităm de copt. În multe case, pregătirea cozonacului sau a Păștii este o adevărată sărbătoare în sine. Poate ați ajutat la prepararea unor dulciuri precum cozonacul sau pasca cu familia voastră. Este o ocazie minunată să petreceți timp împreună și să învățați rețete vechi, transmise din generație în generație. Mirosul din bucătărie este atât de îmbietor. Parcă toată casa se umple de magie și așteptare. În noaptea de dinaintea Paștelui, oamenii merg la biserică cu lumânări. Este o noapte specială, plină de liniște și emoție. Toată lumea împarte lumina, iar tot locul strălucește ca o speranță care luminează lumea. Este un moment în care toți se simt uniți și plini de speranță. Acum, haideți să vorbim despre câteva dintre simbolurile vesele ale Paștelui. Fiecare are o poveste aparte și aduce un strop de magie sărbătorii. Ouăle roșii înseamnă viață și fericire. Ele sunt nelipsite de pe masa de Paște și aduc noroc tuturor celor care le ciocnesc. Lumina lumânărilor simbolizează speranța. E ca o dorință ca totul să fie luminos și frumos. Fiecare flacără aprinsă aduce cu ea o promisiune de bine. Și, bineînțeles, iepurașul de Paște. El este personajul preferat al copiilor, mereu pus pe șotii și pe surprize. El este super ocupat, ascunzând mici cadouri și dulciuri pe care copiii să le găsească. Vânătoarea de ouă este una dintre cele mai așteptate activități. Dacă zăriți un iepuraș de ciocolată sau un coș plin de surprize, știți cine le-a adus. Nu uitați să împărțiți dulciurile cu prietenii și familia. Paștele este cu adevărat o sărbătoare plină de bucurie, timp petrecut în familie și iubire. Este momentul perfect să ne amintim cât de important este să fim împreună. Sper să vă distrați cu toții pictând ouă, împărtășind povești și savurând mâncăruri delicioase alături de cei dragi. Nu uitați să vă bucurați de fiecare clipă și să creați amintiri frumoase. Așadar, de la mine pentru voi, vă doresc un Paște fericit. Să aveți parte de lumină, sănătate și multe zâmbete. Fie ca ziua voastră să fie plină de râsete, îmbrățișări și multe surprize dulci. Sărbătoriți cu inima deschisă și bucurați-vă de fiecare moment. Ne vedem data viitoare. Pa! Să aveți o primăvară minunată și să vă bucurați de tot ce e frumos în jurul vostru.